Bună, eu sunt Miliana, sărbătorită și cred că cel mai tare se va îmbăta Vlad sau eu. De ce Vlad? De ce Vlad? Ești șmecher. Mă, pe bune sunt ciumec și smart. Salut, eu sunt Cici Mama Bianei și cred că cel mai tare se va îmbăta Bogdanel. Bogdan și cred că cel mai tare se va îmbăta ori Vlad, ori Briana, unul dintre noi. Și asta este ultimul meu. Hai, toată lumea! 3, 2, 1 și... Este Briana!